Un puternic incendiu a izbucnit marți noapte la o gospodărie din comuna Cornul Luncii. Autoritățile au fost anunțate în jurul orei 1. În cel mai scurt timp, militarii detașamentului de pompieri Fălticeni, împreună cu lucrătorii serviciilor voluntare pentru situații de urgență Cornul Luncii și Baia, au intervenit cu 6 autospeciale de stingere pentru lichidarea incendiului. La sosirea echipajelor ardeau acoperișul unui adăpost de animale și fânul din depozitul de furaje și exista pericolul de propagare a flăcărilor la locuința proprietarilor. După aproximativ 3 ore de luptă cu flăcările, pompierii au reușit să stingă incendiul. Focul a distrus acoperișul adăpostului de animale, o cantitate mare de furaje, un boiler, un hidrofor și alte bunuri gospodărești. Din fericire, pompierii au reușit să limiteze extinderea incendiului la celelalte construcții din gospodărie. Cel mai probabil, flăcările au izbucnit de la efectul termic al curentului electric generat de un boiler electric lăsat sub tensiune.